Dragi prieteni, astăzi am votat de 4 ori contra guvernului Ilie Sărăcie. De ce am vrut ca acest guvern să plece? Ei bine, sunt mai multe lucruri. De exemplu, guvernul a început un război contra mamelor și bebelușilor. Așa ceva, o asemenea ticăloșie, niciun guvern nu a putut face până acum. Continuă dezastru referitor la micii comercianți. Hipermarketurile îi vor închide pe toți la un moment dat. În continuare, prețurile la energie au explodat, cresc. Se vorbește de 70% în plus la impozitul pe proprietate. Se vorbește de vânzarea unor companii de importanță națională, cum ar fi Hidroelectrica. Pe plan extern, ministrul girat de Ilie Bolojan, doamna Oana Țoiu, dă doar rateuri și mai mult ne pune pur și simplu în pericol prin declarațiile absolut ridicole pe care le face. Guvernul Bolojan este într-un continuu război cu românii, contra românilor. De aceea, dragi români, astăzi am votat de 4 ori împotriva guvernului Bolojan. Dar vreau să mai spun un lucru. PSD nici nu știi cât de mic începi să fii.